Salutare prieteni, astăzi facem gogoșari murați în oțet pentru iarnă. Haideți să vedem cum se face și vizionare plăcută în continuare. Salutare prieteni, încă o dată și bine ați venit. Astăzi o să facem împreună gogoșari murați pentru iarnă în oțet. Și o să vedeți cât de buni o să fie pe perioada iernii, mai ales cu friptură. Sunt extraordinari și putem să-i ținem până la 2 ani în beci, în cămară, dacă îi ținem cum trebuie. Acum haideți să vedem de ce avem nevoie. Avem nevoie de 1 kg de gogoșari pe care i-am spălat bine. I-am curățat de miez, de sâmburi, de tot ce mai aveau înăuntru și trebuie să avem grijă să nu fie în interior sau în exterior stricați. Putem să folosim indiferent ce ardei vrem noi să folosim. Mai avem nevoie de condimente pentru murături, 2 foi de dafin, o linguriță de piper și o linguriță de muștar boabe, 2 linguri de sare pentru murături, 200 de grame de zahăr, 200 ml oțet de 9 grade pentru murături și 1 kg de apă sau 1 litru de apă. Sarea trebuie să fie acea mare, grungioasă pentru murături și acum o să începem ca să punem apa la fiert și o punem într-o oală mai mare. Punem apa, zahărul, amestecăm un pic ca să se topească. Și acum punem și sarea, condimentele și amestecăm să se topească bine. Oțetul o să-l punem un pic mai târziu, când o să înceapă să fiarbă apa. Până să fierbe apa, tăiem gogoșarii. Puteți să-i lăsați și în jumate sau un pic mai mari. Eu îi tai mai micuți pentru că sunt mult mai ușor de scos din borcan și de servit. Când îi scoatem din borcan nu mai necesită tăiere. Dacă vreți să faceți mai multă cantitate de gogoșari, 2-3 kg, 5 kg, depinde cât doriți, atunci dublați toată cantitatea care am pus eu acum. Eu am făcut pentru 1 kg și dublați în funcție de câte kilograme de gogoșari sau de ardei aveți de făcut. A început să fiarbă și apa. Imediat o să punem și oțetul în apă. Când fierbe apa, punem oțetul. Și mai amestecăm. Când începe să fiarbă apa bine, atunci punem ardei ca să îi opărim un pic. După ce începe apa să fiarbă, îi ținem undeva la 4-5 minute până își schimbă gogoșarii culoarea. O să vedeți că își schimbă culoarea, după cum vedeți deja și-au schimbat culoarea. Atunci o să-i scoatem și o să-i punem la stors. Scoatem toți gogoșarii și ne pregătim să-i punem în borcan, dar oala încă o mai lăsăm pe foc ca să mai fiarbă. Atenție, puneți ceva jos de metal ca să nu se spargă borcanele atunci când puneți fierbinte în borcan. Eu am încercat să pun cu mâna, n-am reușit, așa că am luat un clește special ca să pot să pun în borcane, pentru că arde destul de tare și trebuie să-i punem fierbinți în borcan. Avem voie ca să stăm să se răcească ardeii. Și după ce am terminat de pus ardei în borcan, atunci completăm cu apă. Apa trebuie să fie până sus pusă și apa trebuie să fie destul de fiartă. De-aia am zis să mai lăsați pe aragaz după ce terminați, după ce scoateți ardei, până puneți în borcan. Nu trebuie să punem niciun conservant, absolut deloc, pentru că zahărul, sarea și oțetul este conservant natural și ne folosim de el
exact cum făceau bătrânii noștri cândva și nu mai necesită să mai punem conservante sau aspirină sau mai multe lucruri în el și rezistă până la 2 ani dacă îl ținem bine în cămară și dacă sunt bine puși. Eu nu am mai sterilizat borcanele înainte pentru că nu necesită sterilizare. Apăsăm bine gogoșarii jos în borcan ca să nu fie la suprafață, să stea foarte bine în apă. Și acum închidem borcanele. Aveți grijă pentru că arde foarte tare, de aia m-am folosit și eu de un prosop. Închidem foarte bine capacele. Capacele trebuie să fie curate și de preferat să fie capace noi și îl întoarceți borcanul cu gura în jos și verificați ca să nu cumva să curgă și este bine să îl lăsați pentru câteva ore așa cu gura în jos ca să poată el să facă vidul ăla și să se închide hermetic borcanul și după câteva ore când se răcește puteți să-l puneți în cămară. După ce s-au răcit, ia uitați cât de bine arată, chiar arată foarte bine, abia așteptăm ca să-i servim. Puteți să-i serviți după aproximativ 2 săptămâni când intră toate condimentele tot înăuntru în gogoșari. Dacă vreți să mai faceți mai dulce sau mai acru, puteți să mai puneți mai mult zahăr sau să faceți mai acrișor, mai mult oțet. Pentru noi este așa ideal, nu este nici prea acru, nu este nici prea dulce și absolut deloc sărat și este foarte delicios, arată foarte bine și după cum v-am zis și la început, cu murături, acum iarna este extraordinar de bun. Mai urmează să punem etichetă și să-l depozităm în cămară sau în șpaiț, depinde locul unde avem, ca să ne bucurăm de el la iarnă. Sper că v-a plăcut rețeta mea, este o rețetă cum făcea bunicii noștri cândva, foarte ușor de făcut, foarte simplu și oricine poate să facă, cu indiferent ce gogoșari aveți. Dacă v-a plăcut, nu uitați să-mi lăsați un like, un comentariu și de ce nu puteți să distribuiți să vadă și prietenii voștri, poate îi ajutați și pe ei dacă în caz că vor să pună murături. Eu vă salut cu respect, v-am pupat, numai bine, ceau ceau!